început episodul? Da. Da. Delegați! Nu mă vreau la școală! Hei, am terminat școala! Am luat nota 4! Ești prost dacă ai luat nota 4. Tu ai luat nota 10, gâducule, dar ești draguna după ce am văzut nu te vezi. Te pus ca un bebeu, mă, prostule. Nu sunt eu bebeu, că am trecut de clasa pregătitoare. Mă, eu sunt clasa a 5-a, tu ești clasa a 1-a, ești cu capul, ești handicapat, what the fuck? Și ce? Nu contează, pe mine mă iubește cel mai bun mami și tati, eu sunt number 1. Tu ești adoptat. Mama! Și că dă... Mă strigă copilul vieții, mă duc la el. Da, ce e? Că eu nu pot niciodată să mă relaxez zi. Mie sora mi-a zis că sunt adoptat. Întreabă-l pe taică tu. Tata! Ce vrei, mă, fătuși copilul mătii? Sola îmi zice că sunt adoptat. Nu, e doar ea proastă cu capul nou, nu ești adoptat. Eu te-am făcut cu căciula asta pe cap. Gă. Dacă te trag acum un pum, te zbor pe Marte. Ce ai zis, mă, futus copilul, mă, ia dăm că iau eu ditai cureaua să vezi ce bătaie îți dau. Să vezi ce bătaie. Să vezi ce bătaie îți dau. Unde-i lingura? Unde-i lingura? Unde-i lingura? Să vezi ce bătaie îți dau. Să vezi ce bătaie îți dau eu. Cu cuțitul, să vezi ce bătaie îți dau. Să vezi ce bătaie îți dau. Uite lingura. Pregătește curul mai repede. Ești prost. Nu, să nu te aud că... După bătaie. Stai să-mi iau eu băutura. Ia uite-o, pupați ai ochii. Mihaela, mai adu-mi o sticlă. N-am, mă, bețivule, că ești bețiv de spargi creierii de beat ce ești. Na. Viața mea. Bă, ce dracu ai pus în ea? I-am luat ăsta lui Fimiu. De ce are șampania? De ce are țuică foc? Ai pus prea multă apă și vreau țuică! Mama, tata, ce se întâmplă aici? What the fuck? Se întâmplă că măta mi-a dat țuică care nu e țuică. Să mor tu, serios. Doar vrei, doar țuică. Țuică. Eu sunt de părerea mamei. Bă, eu plec, m-am săturat de voi. Unde dracu? Peste o oră. Acum eu sunt. Adevăr sau provocare? Adevăr. Adevăr zici? Dacă... Ce fată ai vrea să fie gagica ta? Ce e aia gagică? Doamne, așa prost ca tine n-am mai văzut, ești bolun să mor eu. Gagică înseamnă iubită. Mata! Ești handicapat să mor eu prost, doamne, fer. Ei, na, atunci, păi să mor tu, că tu zici mereu să mori, atunci să mori. Să mori, că trag acum un pumn de te duci dreapta. În fine, acum e rândul tău cu adevăr sau provocare. Ok, adevăr sau provocare? Adevăr. Adevăr zici, da? Cine e iubitul tău sau ce iubitul ai vrea să ai? Iubitul meu este David, are 14 ani și eu 15 și efectiv e atât de drăguț, îl iubesc. Abia aștept să-l văd din nou și să mergem în vacanță amândoi.
faci, baby? Am venit. Shakira din Dubai am venit. Bebeul meu. Ce dor mi-a fost de tine. Te iubesc mult. Eu cu David ne-am dus în baie. Mă, ce fac ea de acolo? Că mă sperie. Stai că mă sperie ea. Mă duc să văd ce fac. Mă, ce faceți voi de... Avea o brânză pe aici. Da, și eu vreau vânătoare. Eu vreau vânătoare. Da, fucking e drept. Vă spun la mama. Nu te rog. Te rog, nu, te rog. Sunt mare. Am 16 ani. Acum 2 secunde mi-ai zis că ai 15 și nu vă spun decât dacă îmi găsiți o gagică pe Tinder. Bine, uite, e prietena mea, e foarte sexy. Karina, come on. Da, câți ani are? Are 9 ani. Te place și foarte mult. Hai. Care vino? Da, Andreea, ce e? Frate meu, te place și am spus că îi place și tu. Deci, și adevărat. Și ai 9 ani. Bună. Zi-mi câți ani ai, că mi-e frică. 9 ani. Zici că ești mai mare decât sora mea, ai țâțele alea până la genunchi. În fine, nu-mi pierd timpul cu prostii. Karina, stai! Deci dacă nu-mi găsești în momentul ăsta, nu mai vreau gagică. Deci dacă... Nu mai pot. Dacă nu-mi aduci un pluș să am de rezervă, te bat și te și spun lui mami. Asta este, ok? Nu, trebuia mai mic. Pute n-ai. Pentru asta o să mă duc să te spun lui mami. Nu, te rog, uite, un alt pluș e foarte drăguț, acum e Paștele. Uite, poftim? Bine, dă-mi balonul ăla de acolo. Tu-ți gura, mătii. Ha, ți-am dat de te-am rupt. Copii, ce dracu s-a auzit aici? Păi, sora mea și cu iubitul ei s-au intrat în baie. Și ce-au făcut în baie? S-a născut o să zici. Hei, se pupau! În fine, ea e deja matură. Chiar dacă are 16 ani, oricum e mare. Deci, na. Dacă se sărută, n-am probleme. Dar dacă fac XXO, atunci rip Karina. Rip Andrei. Păi și dacă eu fac așa, de ce pe mine mă ține? Pentru că ai 10 ani. Și 3 gagici. Da, pentru asta pregătește fundul. Dar, mami, eu am glumit. Zi câte gagici ai. 0. Așa mai bine. Mi-a picat freza. Ce dracu se întâmplă, bă, aici? Tată, am voie să mă sărut cu David pe buze și să nu facem XXO? Păi, dacă vrei, poți face și XXO la 18 ani. Am 16, tata, ești proză de tot, mai dus să moară. Am 16, tata, ești proză de tot, mai dus să moară. Bă, tu-l faci prost, tata, tu mai ai pregătește curul că nu te mai las cu niciun David, că eu îl bat și pe ăla. E gata, nu te mai fac prost. Dar, poate puțin ești. Eu ce legătură am? Eu ce pot să fac? Am 10 ani. Taci din gura aia, proastă. Tata, bate-o pe urâta asta, că nu e bună la agățat, nu e bună la nimic. Tomor, am înțeles. Bă, tu te pui cu fratul mai mic? Păi las că vine tatu. Hai, mai repede curul. Tata, am 16 ani. Mă, doare în cur câți ani ai? Tu te-am întrebat câți ani ai? Hai, marș la... Hai repede curul, că te trimit cu vaca după aia. Dar nu vreau ce. Mă, tu vrei să te iau de urechi? Ia, vină încoa. Ia, hai. Mai comentați tu.
ce faci? Am văzut că m-ai chemat. Ce faci? Fac sleepover la tine? Oh, cine e ăsta? Andreea, poți să-mi spui? Eu sunt Mata! What the fuck? Cine e ăsta, Andreea? Dă-l afară, e un țigan. Țigan că ești cu Mata și nu mă dai tu afară din casă, că tu abia ai venit. Bună, fetelor! Am venit la sleepover! Fetelor, am venit și eu la sleepover. Bă, la câte fete de-astea mai vii pe aici? Tu taci din gură. Bună, Alexandra, ce faci? Da. Bun. Haideți să facem party. Ce faci, bă, băiatul? Ce faci, bă? Hai că am venit și eu la... Ce faci, fratelo? Hai, noroc, bărbat. Ce frumos e bărbatul din dreapta mea. Ce frumoasă este de aici. Hai, Alexandra, știu că poți să o faci. Hai, vorbește cu el. Bună, cum te cheamă? Cove, că-ți loading la cap, loading. Mă cheamă Cove. Serios? Nu, de fapt mă cheamă Alex. Oh, Alex, un nume foarte interesant. Numele meu este Alexandra. Tu dracu, cât de toți. Ești ok? Da, dar mă mai apucă draci în unele momente. Da, și pe mine. Ne jucăm un joc? Da, dar poți să-mi spui înainte câți ani ai? Eu am 9 ani. Tu? Eu am 10 ani. Bine, hai să ne jucăm un joc. Adevăr sau provocare? Eu încep. Adevăr sau provocare? Inimă sau răzbunare? Inima. Tu placi pe cineva de aici, pe niște fete de aici din sleepover? Tu placi pe cineva de aici, pe niște fete de aici din sleepover? Da, plac pe cineva. Pe cine? Te rog să fiu eu. Pe tine. Și eu te plac. Wow. Mă, ce dracu se întâmplă aici, bă? Oh my fucking god. Ce dracu se întâmplă? What the fuck? Oh, bună seara! Ce dracu te sperie așa, mă? Păi m-am căcat pe mine, că ați intrat prea repede și cred că trebuie să schimbați cuticul. Nu înțeleg ce se întâmplă. Ce faceți? Iubire, da. Foarte bine ne simțim aici. Facem sleepover. Te iubesc. Și eu te iubesc. Iubire, te-am căutat toată ziua. Ce cauți aici cu toate fetele astea? Cine-i handicapat asta? Iubire, te omor. Tu si iubitul mății. Nu, te rog. Sfârșit. Haideți cu 700 de abonați, vă rog.